Este absolut înfiorător să vezi ce s-a întâmplat azi noapte în mijlocul capitalei și stăm de vorbă cu Florin Vâlnei, președintele Federației Naționale a Polițiștilor SEDLEX. Domnule Vâlnei, bună dimineața! Sărut mâinile, bună dimineața! Pentru cei care nu cunosc foarte bine capitala, este important de precizat locul în care a avut loc această reglare de conturi între două clanuri, practic. Este în fața Palatului Parlamentului, zona unde au cele mai multe ministere sedile. Și vă întreb, domnule Vâlnei, cum este posibil să se întâmple asta, nu într-o zonă îndepărtată de centru, ci chiar în locul în care se iau deciziile importante și au sedii autoritățile statului? Se întâmplă în România anului 2019, mai ales că este acea răfuială a avut loc chiar în fața Parlamentului României. Ar trebui să tragă un semnal de alarmă acești oameni care, până la urmă, trebuie să legifereze și să iasă cu anumite hotărâri, decizii pentru tot ceea ce înseamnă instituții de forță ale statului. Pentru că, uitați-vă, în ultima perioadă de timp suntem atacați din toate părțile, nu avem ministru de interne. Practic, această instituție de forță a statului care se ocupă și de zona asta a ordinii, siguranței publice, a încrederii pe care trebuie să o dăm în fața cetățeanului, este izbită și lovită și terfelită constant. Spuneam de în intervențiile pe care le-am mai avut și la dumneavoastră, dar și în alte locuri, că dacă nu se intervine urgent, dacă nu încercăm să gândim ceea ce vrem de la noi până la urmă, să putem să stăpânim fenomenul infracțional, spun că aceste lucruri vor degenera și nu știu dacă mai putem să le mai stăpânim. Da, deja pare că suntem în acea direcție, domnule Vâlnei, pare că nu mai există nicio autoritate și vă întreb, unde este problema? Nu avem legi sau nu sunt aplicate? Păi, lucrurile sunt mai complexe decât atât. Unul, slaba pregătire a acestor oameni și nu din cauza noastră, din cauza lipsei de legislație și lipsei de predictibilitate, pentru că nu avem o politică de resurse umane care să ne asigure ce înseamnă viitorul acestei instituții. Concret, o finanțare continuă și constantă, care n-au făcut altceva decât să fie că se întoarcă împotriva noastră ca un recul, pentru că și noi suntem oameni și ne uităm peste gard și ne uităm și la alții și au salarii de 2-3 ori mai mult, mai mari decât ale noastre și până la urmă trebuie să conștientizăm că această coloană vertebrală a statului noi o susținem, segmentul de ordine și siguranță națională. Dacă nu înțelegem că nu putem, dacă știți ce se întâmplă, nu putem vorbi nici de sănătate, nici de învățământ, nu putem să mai vorbim în România nimic dacă pierdem situația de sub control în stradă. Dacă va fi război și va fi haos în stradă, să nu ne mai gândim să mai putem să construim, pentru că noi avem nevoie de liniște, avem nevoie ca oamenii ăștia să fie bine finanțați, să fie dotați, să le oferim ceea ce trebuie și după aceea să le cerem. Din păcate, acest război cu zona infracțională se vede cu ochiul liber că nu este într-o zonă unde putem să o controlăm liniștit. Ne uităm la marile și mega reformele pe care le-au făcut acești politicieni care ne-au dirijat de 30 de ani de zile și vedem efectele. Pe de altă parte, în piața Constituției nu trebuie să fie om al legii, să știi că acolo în fiecare seară se fac curse, se fac acele liniuțe. Sâmbătă noapte am avut un accident în care au fost rănite două persoane și doi copii, dacă nu mă înșel, două mașini care se întreceau, care au fost împinse în altele parcate și am avut în total vreo 7 mașini distruse. De ce nu e zona aia, de exemplu, împânzită de polițiști? Bun, și ce să facă polițiștii? Pentru că până la urmă știți ce se întâmplă? Să apere oamenii care circulă normal în acea zonă? Corect. E perfect adevărat ce spuneți, dar eu vă spun, haideți să inversăm lucrurile și să vă spun în felul următor. Ce poate să facă decât să-i rețină la unul dacă a încălcat legea, permisul de conducere sau să-l amendeze? Nu mai avem pârghii ca să putem să-i stăpânim. Nu vedeți ce vine după noi? Nu vedeți că societatea nu mai este educată? Poate dacă o săptămână în fiecare seară ar fi filtre acolo și s-ar suspenda permisele sau s-ar reține pe cea mai lungă durată posibilă prevăzută de codul rutier, poate că s-ar potoli, mă gândesc. Nu știu. Păi s-ar potoli, dar aici putem să spunem și de deciziile unor manageri. Ce fac managerii în astfel de cazuri? Dar e o legătură directă constituționale unde spune că dacă ai luat permisul pentru N motive, mai puțin alcool și altele și altele, mă rog, accident cu victimă, în momentul în care te-a contestat, ești obligat să-i restitui permisul de conducere. Adică un individ care a rămas fără permis, nu spunem că e vinovat, nevinovat, a doua zi, se face cu mâna din aceeași mașină. Despre lucrurile astea trebuie să vorbim. Noi ce pârghii legislative avem? Haideți să ne uităm să vedem ce putem face în cazurile astea. Pentru de asta vă întrebam, domnule Vâlnei, dacă
agresori, indivizi fără creiere și fără educație, nu au limite, nu au margini, nu se pot opri. Uitați-vă, să omoară în mijlocul străzii, fără să îi mai intereseze de consecințe, fără să respecte aceste instituții ale statului și fără să le mai fie frică de cineva în România. Ce facem, fraților, că de 20 de ani de zile toate lucrurile astea vorbim? Ce fac cei care legiferează în Parlament, că n-am văzut o dezbatere, că pierdem infracționalitatea de sub control, că am ajuns într-o situație în care lucrurile nu stau bine în mediul rural, se fură ca în codru. Uitați, se reglează acești băieți, se reglează interesele în capitala României, în centru, zona zero a Bucureștiului. Este cea mai puternică dovadă de sfidare. Mulțumesc foarte mult, domnule Vâldăi, nu mai avem timp, din păcate. Este foarte important de văzut ce se întâmplă mai departe și vă reamintesc că din moment în moment vom avea declarații de la Poliția Capitală. Este important să aflăm ce s-a întâmplat acolo și cine va fi tras la răspundere, ce face poliția, pentru ca astfel de acte de violență extremă să nu mai aibă loc în capitala României. Urmărim și revenim cu detalii, pentru că vă spun, imediat vom vedea declarația în direct la